prezint un Golf 4 foarte frumos din 2002, 1.4 benzină, are 230.000 de kilometri la bord, este fără rugină și foarte întreținută. Să vedem ce știe mașina și ce are. Are anvelope aproape noi, all season, marca Kumho. Are frâne față-spate noi, discuri și plăcuțe, aproape noi, caroseriere fără rugină, caroseria a fost tratată, inclusiv aripile au fost date jos și vopsite din interior și de desubt. Are mici zgârieturi specifice vârstei, e cu aer condiționat, funcțional. Mașina a fost adusă din Italia în 2011 și tot timpul a fost servisat corespunzător. Are și istoric service complet. Schimbul de ulei a fost făcut recent. De asemenea, a fost făcută și verificarea tehnică. Deci e valabilă până în 27 iulie 2027. Să vedem ce a mai fost schimbat pe mașină. Are baterie nouă. După cum am spus, anvelopele sunt în stare foarte bună. Mașina are și scut motor sub motor, e din tablă groasă. Ambreiajul este aproape nou, baterie nouă, bujii noi, alternator recondiționat. Deci mașina este chiar în stare foarte, foarte bună. Să vedem cum pornește. Și interiorul este foarte frumos. Scaunele au fost schimbate în față pe scaune mai comozi tip Alcantara, dar am și scaunele originale. Încă aici la scaune n-am legat airbag-urile. De aceea o să apară martorul aprins pentru airbag-uri. Motorul rulează foarte, foarte frumos, foarte silențios. Și încă un mare avantaj ce are mașina, interiorul, plafonul a fost retapizat, inclusiv stâlpurile. Puteți vedea cum arată. Asta este boala lor. Ca plafonul de obicei pică la ele. A fost folosit un material premium tip Alcantara. Să deschid capota să vedeți și să auziți motorul. Aici este și eticheta care dovedește schimbul de ulei. După cum am spus, și bujile sunt noi. Consider că poate parcurge orice distanță. Mașina este matriculată și se vinde cu fiscal. Cei care sunt interesați mă pot contacta. Vă mulțumesc!